Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vreau să vă arăt un tort pe care noi îl preferam în copilărie. De Revelion, de exemplu. Și nu numai. De câte ori aveam o sărbătoare mai mare, de atâtea ori făceam acest tort din 4 ouă separate. Din 4 albușuri, 4 gălbenușuri. Lista ingredientelor o să vă las în descrierea filmului. Dar este ceva delicios. Avem nevoie de 4 albușuri pentru început, pe care le voi bate în baie de abur. O să pun și zahărul și foarte simplu. Și mai am nevoie de o lingură mare de zeamă de lămâie. Puțină sare. Și o să bat foarte bine până când incorporez ingredientele, cele 3 ingrediente. După care voi bate pe baie de abur până se ține bine de tel. Și va trebui să fac 3 foi pe dosul tăvii. După cum vedeți, este o rețetă extrem de simplă, dar extrem de gustoasă. După ce se fierbe apa, o să pun pe abur. Aici am o tavă unde am trasat cercuri, unde voi face spuma din albuș pentru cele 3 blaturi. Că o să vină 3 blaturi subțiri și micuțe. Nu fac mari, mici. Acum fac fierbe, pun pe foc. Și o să bat foarte bine până când iasă o spumă tare. Dragii mei, spuma mea este gata. Bezeaua. O să o dau deoparte cu atenție că arde. Foarte fierbinte această apă. O să pun tava în față, pentru că va trebui să așez, dăm apa mai departe, va trebui să așez bezeaua pe aceste forme, unde voi face 2 cercuri relativ egale. Așa arată, bezeaua trebuie să se țină de tel, fie groasă, și cu o lingură voi lua câte una mare și voi împărți acest bezea în 3 părți egale, încă o lingură, pe dosul unei tăvi. Pe aceasta o voi pune deoparte pentru că voi mai face o foaie din ea. Le-am împărțit pentru că oricum nu încap toate 3 pe aceeași tavă. Iar acum le voi nivela în formă rotundă, bineînțeles. Încercați această rețetă cu mare încredere la cele mai importante evenimente din viața dumneavoastră, pentru că este extraordinar de bună. Vă garantez. Un deliciu, absolut, n-am ce să zic. Tortul copilăriei mele. Să vedeți ce bunătate fac eu aici până la final. Uitați-vă de la început până la sfârșit pentru a vedea pas cu pas cum fac eu acest minunat tort. O splendoare, un gust desăvârșit. Acum fac și pe cel de-al doilea. Foarte finuț pentru că este foarte fragil. Această bezea este fragilă și se întinde foarte ușor. Am întins bezeaua. Acum ce facem? Eu am zahăr granule. Dar dacă nu aveți, puteți să puneți zahăr normal. Neapărat acest zahăr pe deasupra bezelei. Nu foarte mult. Pe toată suprafața. Pentru un gust și mult mai bun.
ceva de poveste. O să fiți foarte surprinși de rezultatul final. Acum îl voi pune la cuptorul încins la 180 de grade Celsius pentru foarte puține minute. O să vă spun cât a stat la mine în cuptor. Și așa facem și cu cea de-a treia foaie, tot la fel, același procedeu. Ne vedem în curând. Dragii mei, blaturile s-au copt din bezea, așa arată. Așa arată foarte bine, așa trebuie să fie, subțirele. Am pus blaturile la răcit. Acum, în aceeași oală, punem apă la fiert și în acest bol o să pun cele 4 gălbenușuri. Adaug zahărul și amestec. O să pun și puțină sare pentru gust. Un praf de sare. Adaug laptele. Pentru moment, eu pun în jur de 60 de ml de lapte rece. Dar dacă este nevoie, o să mai adaug. Dacă nu, vă spun cât am pus eu exact. Neapărat o esență de rom. Amestec. Ciocolată rasă. Sau ciocolată granule. Egal, de lapte sau amară, de care vă place. 100 de grame de ciocolată să avem, dar să fie de culoare închisă, deci neagră sau de lapte. Să nu fie albă. Amestec puțin și voi pune pe abur. Pentru a face crema pentru cele 3 foi. Până se răcesc foile, eu voi face și crema imediat. Am nevoie și de în jur de 180-200 de grame de unt la temperatura camerei, dar la acela la sfârșit. Și o să pun pe abur până se îngroașă crema mea. Oala fierbe și amestec până se face exact ceea ce trebuie. Crema mea a fiert. Nu trebuie să fie groasă, numai puțin să se îngroașe gălbenușurile. Cu atenție că arde foarte tare. Și o voi lăsa să se răcească complet. La temperatura camerei o acopăr și o las să se răcească, după care o să mergem mai departe cu rețeta mea de tort. Pe curând! Dragii mei, crema s-a răcit. Așa arată. S-a îngroșat, nu trebuie să se îngroașe mult pentru că nu are făină, nu are niciun agent de îngroșare. Uitați aici. Foarte bine arată. Acum va trebui să bat untul spumă, după care adaug din cremă. Aici am o formă detașabilă într-o tavă, unde voi umple tortul meu. Avem cele 3 foi, așa arată. Foile foarte bine arată, față, spate. Și acum bat foarte bine untul. Am bătut untul și o să adaug din crema de ciocolată. Pun în 2-3 tranșe și mixez în continuare la viteză mică. Adaug și restul de cremă și voi mixa foarte bine. Acum o să adun puțin untul de pe margine pentru a incorpora mai bine crema și continui să mixez la viteză mică. Crema mea este gata. După părerea mea, aceasta este cea mai bună cremă din lume. Nu există mai bună de atât. Cea mai bună cremă aceasta este.
pe care puteți să o faceți vreodată acasă. Așa trebuie să arate o cremă de înaltă calitate. Aceasta este. Fără nicio îndoială, încercați rețeta cu mare încredere. Tortul mamei de Revelion, de exemplu, de sărbători mari. Asta îi plăcea să facă așa ceva. Și avea gusturi foarte bune. Și are în continuare. Acum, o să împărțim crema. O împart în... Las și pentru decor, bineînțeles, puțină cremă. Și voi pune peste primul blat din tavă o parte de cremă. Și voi nivela foarte bine peste tot. Dacă nu aveți asemenea formă detașabilă, puteți să umpleți și fără ea. Se poate umple și așa. Pur și simplu pe masă. Dacă tot se apropie sărbătorile, am zis că să vă arăt un tort pentru o asemenea ocazie specială. Delicios! Pentru cele mai sofisticate gusturi. Absolut de nerefuzat așa ceva. Acum o să pun al doilea blat și îl voi aranja peste celălalt, peste cremă. Voi pune al doilea strat de cremă și voi nivela. Imediat o să bat și o frișcă foarte tare pentru decor, desigur, deasupra de tort. Restul de cremă o voi lăsa pentru decor la sfârșit. Acum pun ultimul blat și voi aranja foarte bine pe margine pentru a acoperi crema. O să-l pun deoparte la frigider și voi bate și frișca imediat. Frișca trebuie să fie rece de la frigider. Acum la rece. Acum am frișcă și voi bate cu mixerul tare până se îngroașă bine. Eu nu pun zahăr pentru că frișca mea este îndulcită. Dacă nu aveți frișcă îndulcită, puneți zahăr pudră cât doriți de dulce să fie. Și acum mixez la viteză mică. Frișca mea s-a bătut foarte bine, uitați aici. Perfect. Am scos tortul de la rece. Îl pun deoparte. Voi pune frișca într-un poș. Scrieți în comentarii să-mi spuneți și mie ce vă făcea mama dumneavoastră când erați copii. Pentru că eu vă arăt ce făcea mama noastră. Acest minunat tort. Scrieți în comentarii din ce oraș mă urmăriți, din ce țară. Mi-ar plăcea să știu. Și vă salut. Vă pup cu mare drag. Am pus frișca în poș. Iar acum o să ornez tortul meu. O să leg o clamă pentru orice eventualitate să nu curgă. O să scot cercul, această formă detașabilă, pentru că nu mai am nevoie. După cum vedeți, tortul este foarte subțire și foarte mic, dar extraordinar de delicios. O să scot și hârtia de desubt, pentru că și-a făcut treaba. Iar acum voi decora cu frișcă tortul meu. Am aranjat marginea. Acum voi face la fel și pe interior.
Am decorat tortul pe suprafață. Acum voi trece din nou la margine. Voi mai face puțin în interior. Așa arată tortul meu. Acum voi pune crema în alt coș. Crema care mi-a rămas. Aceasta este cea mai bună cremă care există din toate timpurile. Aceasta este. Cea mai clasică și delicioasă cremă din lume, pot să zic. Fără modestie. Acum o să continui cu această cremă. Și așa arată tortul meu festiv de astăzi. Super bine arată. Acum voi pune, bineînțeles, bomboane albe pe margine. Pentru aspectul acela de iarnă de atunci. O rețetă extraordinară pentru Revelion. Încercați cu mare încredere această minunată rețetă. Mega frumoasă și delicioasă. Vedeți cum strălucesc aceste bombonele. Ca și zăpada. Câțiva fulgi de cocos. Pentru că înainte, când eram noi copii, era foarte, foarte multă zăpadă și foarte mare. Așa că să sperăm că o să mai vedem zăpadă peste tot în lume. Și acum o pudră din acesta de aur din partea mea. Acum pun câteva biluțe albe. Și așa arată tortul mamei de sărbătoare. De anul nou sau așa. Pe lângă celelalte multe alte prăjituri. Și încă un tort, bineînțeles. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și la această minunată rețetă de tort. Tortul mamei de sărbători. Și până la următorul video, eu vă spun toate cele bune. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, să distribuiți cu prietenii și o să vă pun și o felie în descrierea filmului. La revedere!